Bună dimineața și bine v-am regăsit la un nou video. M-am trezit și am auzit o bubuitură puternică. Vreau să fac o mină. Hei, ce groapă asta? O mină? Asta eu n-am făcut-o. Acolo jos se vede o lavă. Bine. Ok, un lac de lavă. Sau peșteră, nu știu. Cine a spart? Foarte ciudat. Aici a fost ceva și... Hei. Lava asta curge. Lava. Stai. Ce face? Shit. Ce? Oh, am înțeles. Ah! De unde s-a auzit explozia? Ajutor. Cred că măcar nu mi-au de mici. Episodul, sezonul ăsta se termine, știți când? Când am să mor eu de foame. Pentru că doar așa pot să mor. Din câte eu știu. Oh. Ok. Oi, tu. Ok. E imensă. Revin sus. Acum îmi dau și eu seama cum urc. Hei, cel care a fost aici a vrut să scape. Bine. Am văzut destule. Revin acasă. Mor de foame. Nu. După semnele spării a fost cam lene. Și de asta spăt așa. Mai am o cupănea? Wow. Mi spăr ceva. Uite așa. Și uite așa. Stai bine. Ok, bine. Bine. De unde am diamantele? Pământul, piatra, lapis lazuli, redstone-ul. What? Bine. Ok. Cred. Am Lucky Boy. Ia să vedem ce fac eu. Plecând un pickaxe. Și cu câte diamante mai am rămas? Destule ca să fac și o lopată și am rămas cu 6. Nu-i rău. Nu-i deloc rău. Gata, bossu. Măi, bossu. Boșilor. Ok. Eu n-am nicio problemă în asta. Armura mea intactă. Nici nu am nevoie să fac armură cu modul ăsta. Mă enervează.
Căcuțul meu a murit. Primul. Aici avem un chest. Am deschis. Să-i mai dau mâncare. El, între timp, m-am întors. Oh, bun, m-am întors din nou. Am pus totul. M-am dus în casă. Și bum, creeper. A explodat. Și cuțul a sărit. Al doilea caz aveam un cuțu mic aici care a crescut singurel. Bravo! I-am mai dat eu mâncare, da? L-am lăsat din greșeală deschis. Puteți să vină după mine. Eu spam aici, el a venit și bum. Pe aici a căzut și a murit instant. Din cauza că orice moare instant. Dar eu nu pot să mor decât din cauza foametei. Care? Atunci după niște obsidian. Obsidian. Problema este că îmi pare că cineva a intrat pe server pe harta mea. Asta ar fi imposibil. Doar dacă cineva care se joacă pe are internet, tool pe care l-am și eu, pe bune, ok? Are internet pe care l-am și eu și în plus de toate astea are și Minecraft. Ca și mine, modat. Cine poate să fie? Stai, eu ieri am fost în vizită la un prieten și aveam internetul lui. Și el are Minecraft, dar l-avea cumpărat. Oare o fi mințit? Totuși e cam neobișnuit. Bumbiș. Da, 9 secunde. 1, 2, 3, 4. Bine că măcar pot să respir. 2. What the fuck? Aici? What the fuck? Bine. Totuși. Cine a făcut astea? Stai puțin. Posenile astea. Oh, nu. Revin. Deci, după cum mi se pare... Bună dimineața. Cel care a făcut asta a fost... Da, eu. Că cine poate să facă asta? Modul ăla decât eu. Eu așa îs. Deci să înțeleg că... Da. Somnolent. Cum se cheamă cuvântul ăla? Este o boală care noaptea te trezești din somn și umbli. Numai eu pot să fac asta. Și merg așa, bla bla bla. Mor. Dacă n-aveam mor, muream, ho ho ho. Dacă n-aveam experimenturi, era să mă nervez și să mă acolo. Ok, să termine harta.
Din cauza nervilor. Minus de cuțul până când avem pe hartă. Am nevoie de sugar cane. Unde-i sugar cane? Sugar cane. Hei. Bun. Mă duc după mai mult. Va trebui să defrișez pădurea. Ce nu este... ok. Asta nu e rău, totuși. Doar un lac. E rău. Ia? Frumos. Totuși. Nu. Aici e granițele între baza mea și restul lumii. Nu mai am sugar cane în bază? Parcă știam că am. Parcă. Ceva suspect. Stai aici. Ies din bază, bine? Da. Ce dat? Nu-mi spune asta. Nu mai am mâncare. Nu, și nu sper. Și nu spre aproape de foc. Da, Cine își mai amintește primul episod? În care și-a murit înainte să-mi instalez modul.